Bună ziua, mă numesc Dumitrescu Dariana și am să vă recit o poezie în grai bănățean. S-a dus vremea de Silviu Boian, s-a dus vremea dinainte, azi copii fără mince, ori zuita de-a lor sat, de port, de brâu, de jucat. Fecilii nu mai au țoale, nu mai poartă mândre poale, îs în cap, fără băluice, la sprânșenie șupelice. Flăcăi cu părul lung, de-o vreme nu se mai tung. Îmbrăcați ca un drac, au țoale cu Linkin Park. Nădraji rujiniți, de hârți parcă zbuturiți. Au șerșei nas și limbă, tatuați și cu hibă. De le pui vreo întrebare, îți spun sorry, n-au răbdare. Nu mai poți vorbi cu ei, toți cu sorry și ok. De jocuri ce să vă spun, nu-i mai brâu nostru bun. Acu joacă sări dance, rock, hip-hop sau black and dance. Toace nu-s la locul lor, da, poace nu-i vina lor, poace criza-i dă vină, că ni mamă, ni veșină. Astăzi portul am zuitat, poace criza ni l-a luat. Ne-am zuitat neamul și traiul. Doamne, criza o fi baiu. Mulți ani fain.